Ce părere aveți de muzica trap? Trapul românesc încearcă să copieze după trapul din afară. Nu toate piesele, anumite piese și, adică oricum trenul în România, mare parte se ia din afară. Abordează domenii diferite, în străinătate față de România. Au idei diferite, scopuri diferite. Ție care îți place mai mult? Sau dacă asculti, nu știu dacă asculti. Atunci dacă ar fi să ne recomanzi ceva, nu știu, ce piesă sau artist sau trupă ne recomanda? Brand Fayez, Vreau să zic Costel Biju, dar... Costel Biju? Da! Deci viața mea, pe bune, sincer zic. Ok, ascult și trep și toate de astea, dar când l-au pe omul ăla că cântă, mă gândi pe suflet, neironic zic. Deci îmi place mult și nu-s genul de persoană care ascultă manele, știi? Ce zic? Stau și eu, mai cânt un de ăla și intră Costel Biju, deci după voce. Recomandă-ne și nouă piesă de la Costel Biju. Costel Biju și amantul tău fidel, Doamne, când au pe aia, nu că voi fie ceva sau... Bă, nu știu, îmi place și cum cântă și tot linia melodică, vocea în sine, foarte...